Bun găsit la o nouă ediție în Safe Space aici la Urban FM. Cu mare bucurie astăzi Urban FM împlinește 3 luni de emisie. Iată, s-au făcut deja 3 luni de când ne întâlnim duminică de duminică în Safe Space. Am adus în fața voastră subiecte care ne privesc pe toți, despre viață, despre relații, despre echilibru, despre întrebările pe care ni le adresăm cu toții și despre provocările prin care trecem. Am invitat profesioniști, dar dincolo de acestea, oameni simpli ca și noi, oameni care au avut curajul să împărtășească din experiențele lor, din lecțiile lor de viață și din concluziile la care au ajuns, pentru că ideea acestei emisiuni este una simplă, să învățăm unii de la alții și să creștem împreună cu mai multă conștiință și mai multă claritate și iată, nu ne oprim aici. Suntem în continuare în luna martie, o lună pe care o asociem firesc cu feminitatea, cu renașterea, cu frumusețea și cu întoarcerea către noi înșine. Iar dacă în emisiunea trecută am vorbit despre femeie, despre rolurile ei, despre echilibru și identitate, astăzi ne oprim asupra unei teme care ne atinge pe toate într-un fel sau altul, pentru că toate ne dorim să fim frumoase. Ce înseamnă frumusețea feminină, unde se întâlnește ea cu naturalețea și de uneori începe cumva și presiunea standardelor care ne fac să uităm cine suntem. Astăzi vorbim despre îngrijire, despre relația noastră cu propriul chip și cu propriul corp, despre intervenții estetice, despre social media, despre ritualuri de îngrijire și despre energia din care facem toate aceste lucruri. Iar alături de mine este Ramona Lițeanu, fondatoarea Beauty by Gentileța, un om care, dincolo de experiența profesională în cosmetică și îngrijire, promovează naturalețea, echilibrul și îngrijirea conștientă. Bine ai venit, Ramona, în Safe Space! Bună seara și bine v-am găsit și mulțumesc de invitație! Da, mie mi-e foarte dragă Ramona, o să vă mai dezvălui pe parcurs motivele pentru care este ea invitata mea din această seară, dar vă las să descoperiți singuri pentru că veți găsi răspunsuri la întrebările pe care cu siguranță vi le puneți și vrem să fie o discuție așa prietenoasă și deschisă. Aș vrea să mai spun un lucru important înainte să intrăm în această temă a emisiunii. Chiar dacă în această ediție subiectele sunt dedicate feminității, îi invit și pe bărbați să rămână alături de noi și să ne asculte, pentru că astfel pot înțelege mai bine ce le preocupă pe femei, ce le doare, ce le sensibilizează, cum gândesc și cum simt. Și atunci când există această înțelegere, apare și capacitatea de susținere și de a conține și de a fi alături de celălalt atunci când are nevoie. Și mai mult decât atât, acum cunoaștem că și bărbații au această energie feminină, deci unele teme poate chiar sunt de interes și pentru ei. Așa că în seara aceasta conversația noastră despre frumusețe și feminitate este de fapt o conversație utilă pentru noi toți, pentru că doar așa învățăm să ne înțelegem și să ne respectăm și vom avea relații mai armonioase unii cu ceilalți. Așa că intrăm direct în pâine. Ramona, prima întrebare. Trăim așa într-o lume în care se vorbește des despre cum ar trebui să arătăm, ce să corectăm, ce să ascundem, ce să îmbunătățim. Și în tot acest zgomot eu am simțit de multe ori, vorbesc personal, am simțit că pierd exact esențialul. Acea relație sinceră, onestă, blândă cu mine însă. Și mi-am dorit foarte mult să am această conversație cu tine, în primul rând pentru că te apreciez pentru tot ceea ce faci și țin la tine foarte mult și am încredere în punctul tău de vedere. Ce înseamnă feminitatea din perspectiva ta? Pentru că ai mulți ani de lucru cu femeile în spate și eu știu că într-un cabinet ca al tău nu se discută doar despre creme și riduri, ci mai mult decât atât.
Da, păi ce să zic, apropo de ce spui că se discută mai mult de atât, chiar discutam cu cineva zilele trecute și am zis cât de curând o să pun pe ușa cabinetului nu doar cabinet de cosmetică și psiholog. Pentru că acolo femeia când intră e clar că are nevoie să fie ascultată, să fie văzută, nu numai să ai grijă de ea. Ce înseamnă pentru mine feminitatea? Dacă este să îmi dau cu părerea la momentul acesta în care mă aflu, la vârsta pe care o am acum, este evident că presupune cu totul altceva decât ceea ce gândeam poate în tinerețe. Apropo de frumusețe, că feminitatea, clar, cel puțin în domeniul meu, se leagă și de partea aceasta de frumusețe. La momentul acesta, da, într-adevăr, e foarte important de cum ne simțim noi în interior, cum emanăm această frumusețe din interior. Dacă, nu știu, în tinerețe era foarte important să fiu validată, să primesc validarea din exterior, să arăt să am părul perfect, chipul perfect, corpul perfect, pentru a primi acea validare din exterior. Pe parcursul anilor am constatat că totul vine din interior, dar a trebuit să ard acele etape. Și e foarte... La momentul, nu știu, acum pot să spun că e fain că cred că există un echilibru, de fapt, între cele două. Ceea ce emani din interior se reflectă la exterior și invers. Feminitatea. Cred că ne-ar lua foarte mult timp acum, nu știu, să spun așa cam ce înseamnă pentru mine feminitatea. E clar, în primul rând, pornește de la faptul de a învăța să te iubești pe tine, să fii asumat, să primești, bineînțeles, iubirea și din partea celorlalți și atunci, cu siguranță, noi vom da tot ce e mai bun din noi. Dacă primim iubirea și de la cei din jurul nostru, dar, în primul și în primul rând, să învățăm noi să ne iubim. Și mă bucur tare mult că chiar acum, la început de an, au început să-mi intre în cabinet foarte multe femei care primul lucru pe care și-l spun este gata, stop. Este momentul să mă ocup și de mine. M-am ocupat suficient de ceilalți, acum este momentul meu să am grijă și de mine. Și asta e un lucru îmbucurător. Înseamnă că suntem pe drumul cel bun. Ca să concluzionez așa, din perspectiva ta, o femeie feminină se iubește pe ea însăși, da. Este asumată, adică se acceptă pe ea așa cum este, se iubește, deja aici e la nivel de master în momentul în care ajungi să te și iubești pe tine însăți, să se ocupe de ea, care este tot o latură acestei iubiri de sine. Și mi-a plăcut foarte mult cum ai punctat și de asta o și repet, să primească, adică să învețe să primească. Cum discutam și în emisiunea de data trecută cu Olga Ghițac, intrăm așa într-un tumultum de ăsta de a le face pe toate și de a ne descurca noi pentru toată planeta, încât ne pierdem această feminitate, pentru că a le face pe toate ține mai mult de latura masculină, să spunem, cumva. Și e important ca cei care ne ascultă să înțeleagă, și mai ales doamnele, fetele aflate în plină dezvoltare, că este important să ceară ajutorul atunci când au nevoie și să învețe să primească. Da. Am remarcat ce ai spus mai devreme legat de frumusețe și da, poate că mulți dintre noi privim cumva diferit această frumusețe. Pentru unele femei frumusețea poate să însemne doar niște trăsături armonioase, pentru altele, cum ai spus și tu, modul în care te porți, cum te miști, cum zâmbești, până la urmă cum te simți în pielea ta. Și eu am întâlnit destule femei care nu se încadrau în acele standarde pe care le promovează societatea, dar pentru că aveau această încredere în sine, da, acceptare, da, sunt așa cum sunt și
mă las văzută, că de fapt asta e și un secret aici, te lași văzută, cumva se făcea plăcută și începeai să o vezi, să fie o femeie frumoasă, chiar dacă, repet, inițial când o priveai cu ochii, cu filtrele acelor standarde, nu ți era neapărat așa. Și mi-a plăcut că ai spus că nu este mai mult de aspectul fizic, ci este despre starea interioară. Și aș vrea să mai punctez puțin această întrebare, chiar dacă poate că părea că revin asupra ei. Cum se reflectă mai mult starea interioară pe chipul unei femei? Că tu ai spus că e cumva și cu dublu sens. Dar aș vrea să întreb așa, știi, că eu bag tot timpul bățul prin gard. Care apare prima, știi? Starea interioară sau ridurile? Că eu știu că când te uiți în oglindă și vezi niște riduri, te ia cu leșin. Dar vreau să încercăm cumva să tragem acest semnal așa de conștientizare pentru cei care ne ascultă. Cât de importantă este starea interioară în raport cu ce se vede pe chipul nostru? Păi, e firesc că în primă fază apare ridul. N-ai cum să te minți. Adică în momentul în care te uiți în oglindă și îl vezi, el e acolo. Dar ceea ce fac, adică și încerc tot timpul așa să ajut clientele, pentru că ele în momentul în care intră în cabinet, exact de asta se plâng în prima fază. Ele nu vin și spun, știi, am o stare proastă. Ele se plâng și spun, uite ce fel arată fața mea. Arată într-un mare fel. Bun, deci primul lucru, asta vezi în oglindă, dar dau un exemplu acum, chiar am în cabinet o clientă care este foarte frumoasă, dar ea nu se vede. Adică ea de fiecare dată când intră la mine și se plânge tot timpul de cum arată tenul ei. Și de-aia zic că e clar că acolo, bineînțeles, este o clientă destul de veche de-a mea de foarte mulți ani și îi cunosc așa povestea, că de-aia ziceam că e mai mult un cabinet de psiholog acolo, că se destăinuie și acolo e o poveste în spate, faptul că ea nu se simte bine cu ea, evident că nu apucă să vadă acea frumusețe pe care o vedem noi restul. De-aia spuneam că există un echilibru aici între frumusețea asta exterioară și cea interioară și că totul pornește până la urmă de la interior. Pentru că cred că ați întâlnit și voi persoane care, exact cum ziceai, nu sunt plăcute ochiului, dar au un temperament și au o stare așa de spirit atât de bună încât parcă treci dincolo și de ridul pe care îl vezi și cum să zic eu, îți face plăcere să stai de vorbă cu ea. E interesant așa că de-a lungul anilor, lucrând cu ele, cu femeile, ce mi se pare iar interesant este că dacă acum ceva ani toate erau preocupate foarte mult de aspectul acesta fizic și erau clar, voiau, dacă se poate, să găsească crema perfectă care într-un timp foarte rapid să-i rezolve problema, sau o anumită intervenție sau anumite aparaturi, surprinzător era că aplicau, tot felul de proceduri, dar ele tot acolo erau, tot în starea aceea. Și își dădeau seama că ceva nu funcționează, că orice aș face, de fapt, eu tot nu mă simt bine. Și mă bucur că de ceva timp încoace au început să aibă anumite conștientizări și să înțeleagă că de fapt ar trebui un pic să mai lucrăm și din interior către exterior, că suntem atât de preocupați de exteriorul ăsta al nostru și dacă se poate totul să se întâmple atât de rapid, dar uităm de unde pornește, de fapt, de la cauza, adică suntem mai concentrați de multe ori pe efecte și cum să anihilăm efectele, dar nu conștientizăm că dacă nu umblăm la cauză și nu rezolvăm cauza, efectele acelea vor reapărea în timp. Pentru că spuneam mai devreme de această frumusețe care pare redusă la imagine, da? Ne fotografiem, ne punem filtre, tot felul de machiaje pe față. Se pierde cumva legătura autentică cu acea frumusețe simplă, cu acea naturalețe de care spuneam mai devreme.
Și nu putem să nu vorbim acum despre frumusețe fără să abordăm și acest subiect al social media, pentru că se creează foarte multă comparație, foarte multă presiune și chiar confuzie. Adică tinerii cresc și noi privim amândouă, și eu și Ramona avem fete de 15 ani și ne uităm la ele cum cresc uitându-se la acele chipuri impecabile de pe internet, la piele fără pori, la corpuri perfect conturate, și astea sunt de fapt niște aparențe care nu au legătură cu realitatea, sau chiar dacă am presupune că sunt anumite personaje care arată impecabil, ele nu împărtășesc și povestea sau prețul pe care îl plătesc în spatele acestor apariții, să spunem așa zise, impecabile. Și ajung să creadă că și ele ar trebui să arate la fel. Cum vezi tu astăzi aceste standarde de frumusețe pe care le promovează social media? Cumva, nu știu, ajută în vreun fel? Să știi că, apropo de adolescente și de tineret, că exact, avem acasă 2 exemplare, de multe ori stăteam și mă gândeam că și noi am trecut pe acolo. Doar că la un alt nivel. Acum, într-adevăr, sunt rețelele astea sociale și online-ul care le perturbă, dar dacă stau să mă gândesc, am avut și eu acea etapă în care voiam, deci îmi puneam o tonă de machiaj pe față, mi-am făcut părul în toate culorile posibile, tocmai ca să fiu și eu ca celelalte. Poate din reviste, eu știu de unde mă inspiram. Deci la ele trebuie puțin să avem răbdare, că o să ardă și etapa aceasta. Iar în social media, dacă e să mă întreb pe mine, nu navighez foarte mult, dar având și acest business, trebuie un pic să activez și în mediul acesta online. Tind să cred că oamenii s-au cam săturat de această perfecțiune și vor să vadă și autenticitatea, vor să vadă și partea vulnerabilă, vor să vadă și normalitatea. Adică a fost o perioadă, într-adevăr, acum ceva ani, în care se mergea foarte mult pe filtre, pe injectări, pe botox, pe cât mai perfect așa să arăți și și-au dat seama că nu e chiar așa, adică realitatea nu e chiar așa. Și au început oamenii, sau cel puțin așa vreau să cred, că oamenii vor să se întoarcă un pic spre autenticitate. Chiar mă uit și la mine când fac câte o postare și prezint o zi mai neplăcută din viața mea, la cabinet, sau în care fața n-arată cum trebuie, primesc mult mai multe aprecieri decât dacă mi-aș pune nu știu ce filtru și atunci deja e cam saturată piața și oamenii cam vor să vadă și autenticitatea. Sunt în căutare de așa ceva și vreau să cred că ne îndreptăm către ce trebuie. Da, asta este o veste foarte bună. E important să pricepem că adică să nu confundăm această imagine care e necesară a fi vândută în anumite contexte cu realitatea. Ramona, dincolo de ce vedem online, există și realitatea aceasta intimă a femeii care ajunge în fața oglinzii și este nemulțumită de ea. Și aici începe o conversație importantă despre nesiguranțe, pentru că femeile sunt în primul rând critice, foarte critice, am observat cu ele însele. Cum spuneai, se uită la rituri, la aten, la imperfecțiuni, la semnele trecerii timpului și uită să se uite și cu blândețe până la urmă, că tot ce am trăit se vede pe chipul nostru și unele dintre noi chiar am trăit intens. Care sunt cele mai frecvente nesiguranțe pe care le observi la femeile care vin în cabinetul tău și care sunt cele mai, nu știu, dese preocupări legate de aspectul fizic? Marea majoritate, cred că nemulțumirea pe care o au la nivel de aspect așa al tenului. Acum depinde, eu lucrez cu cliente trecute, vârsta este între 30 și 60 de ani. Ce sesizez este că unele dintre ele se trezesc uneori mult prea târziu și se uită deodată în oglindă și zice: mi-a picat fața, fă-i ceva, acum repede.
Pentru că, exact, din diverse motive, n-am avut timp, nu m-am prioritizat și mai vine și o menopauză, mai vin și multe alte probleme pe capul lor și se trezesc deodată cu un ten căzut. Evident că nu poți să faci minuni când vorbim de așa ceva, dar iar revin, pe lângă aspectul acesta, mi se pare așa, cel puțin am sesizat că de la începutul anului am avut destul de multe cliente care îmi spuneau de la pandemie, simt că am foarte multe atacuri de panică, sunt foarte anxioasă, sunt foarte stresată la job, lucrez foarte mult de acasă și vin nu neapărat să-mi faci ceva la față, ci pur și simplu, nu știu, să mă ajuți să mă deconectez, nu știu, să mă relaxez, să-mi iei gândurile, că nu mai reușesc să intru în starea aceea de relaxare. Deci foarte multe în ultima perioadă caută mai mult așa ceva. De când practic și acest masaj facial Cobido este practic o terapie, în cadrul acestui masaj se lucrează foarte mult și pe craniosacral. Foarte multe acolo vor să ajungă. Deci nu atât de mult vor să le fac partea de facial, cât vor mai mult să ajung la craniosacral. E foarte multă tensiune acolo acumulată, gânduri nespuse, adică au fost situații în care realmente după terminarea unei terapii au plâns jumătate de oră pe pat. Era locul în care puteau și ele într-un final să se simtă în largul lor, în elementul lor și să elibereze, să descarce. Exact. Mi se pare fascinant așa că de-aia zic că se transformă totul într-o transformare și dacă acum ceva timp erau foarte preocupate să rezolve repede ridul, acum mai mult pe partea aceasta emoțională își doresc foarte mult. Ai menționat că vin preponderent la tine femei între 30, peste 30 de ani, dar eu știu că vin și tinere la tine, adolescente. Da. Care sunt foarte disciplinate. Sunt mult mai disciplinate. Exact asta vreau să te întreb, că am mai avut noi o discuție pe tema asta. Hai să le lăudăm un pic, că prea tot timpul avem critici în ceea ce privește tânăra generație. Ce le preocupă pe fetele tinere? Și nu numai, pentru că am văzut și adolescenți, adică și băieți și tineri. Sigur că da. Cabinet. Sunt foarte disciplinați și ei cred că de fapt au învățat ce e iubirea de sine. Adică la ei chiar, și mă bucur tare mult că în momentul în care vin în cabinet, ei știu exact ce vor. Sunt foarte bine informați, se actualizează cu tot ce înseamnă, adică trebuie să fiu foarte bine pusă la punct în momentul în care îmi intră un tânăr și mă întreabă de tot felul de ingredienți activi, de procedee, și îmi place teribil să lucrez cu ei, pentru că e o discuție foarte liberă, foarte dezvoltă, în care ei nu încearcă să pară nicicum, sunt foarte preocupați, sunt foarte disciplinați, adică dacă ce le spui aia fac. Poate dacă noi se mai întâmplă să vii la un tratament facial și îi se prescrie ce anume să folosească acasă și, bineînțeles, următoarea dată vine așa cum a plecat. La adolescenți ei sunt foarte, foarte bine, foarte, foarte disciplinați. Asta este un lucru îmbucurător, adică pe mine mă bucură foarte mult pentru că au grijă de ei și sunt atenți așa la calitate, la tot ce presupune așa îngrijirea lor, de tot ce înseamnă, nu știu, de la produse profesionale. În schimb, ce aș vrea să punctez este că unii dintre ei sunt un pic furați de tot ce înseamnă marketingul acesta în online și e un pic dificil să poți să concurezi cu poate un influencer care știe să promoveze în online un produs și care poate nu face cine știe ce,
știe să-l promoveze și atunci tu trebuie să te muncești foarte mult, să explici că de fapt acolo este marketing foarte mult și că trebuie să facă puțin așa diferența. Deci aici e un pic o concurență. Da, tocmai pentru că ei se și informează mai mult din online. Evident, poate că le lipsește această doză de discernământ cumva și este nevoie de explicații suplimentare. Îngrijirea este firească, dorința de a arăta bine este firească, însă trăim într-o perioadă în care granița asta între a avea grijă de tine și a încerca să te transformi complet devine tot mai subțire. Văd des femei care pentru care nu mai este suficient să se îngrijească, ci trebuie să corecteze, să modifice, să umple, să schimbe, în fine. Și nu se mai opresc. Și nu se mai opresc. Chiar am în minte să pregătesc o emisiune viitoare apropo de fizionomie și cât de important, care sunt efectele acestor intervenții chirurgicale estetice în schimbările de personalitate ale oamenilor. O temă foarte interesantă, pentru că fizionomia asta ne este dată nu degeaba. Ceea ce trăim cumva se reflectă și pe chip, dar pentru că ești și tu aici, vreau să te întreb și pe tine. Care este părerea ta în ceea ce privește aceste intervenții estetice? Pentru că unele le fac cu bun simț, am văzut și asta, dar am văzut și niște exemplare excesive. Nu știu de ce se ajunge acolo, stau și mă întreb, poate mă lămurești tu. Cred că acolo deja nu se mai văd. Acolo deja e o dependență. Și odată ce ai ajuns să faci cât din ce în ce mai multe intervenții, ajungi să nu mai vezi că pici deja într-un alt segment, într-un penibil. Chiar dacă ceilalți văd, tu nu-ți mai dai seama. Cât timp, eu nu le exclud intervențiile acestea estetice, pentru că dacă îmi vine, de exemplu, cineva cu o vârstă înaintată și cu un rid foarte profund și cu o piele flască și în care tu ești conștient cosmetic, nu ai cum să mai salvezi acolo foarte mult, da, de ce nu să intervină aceste operații estetice? Cât timp nu deranjează ochiului, sunt binevenite. Deja exact cum ai spus, când vezi că e deja prea mult, acolo cred că ele deja nu mai conștientizează acest lucru. Se familiarizează atât de mult cu aspectul acesta și vor din ce în ce mai mult, din ce în ce să arate, încât nu-și mai dau seama că deja pică într-o altă extremă. Nu știu, ce ți-ai face tu, de exemplu, dacă... Adică, din perspectiva ta, de exemplu, ca operație estetică, ce consider că și mai e un reper aici pe care aș vrea să-l ai în minte, în sensul de a nu afecta, adică știi cum e, îți scapi de rid, dar te trezești cu nu știu ce chestie pe sub piele sau... care sunt din ce în ce, da, m-au tot auzit povești, da, nefericite. Ce este, să zicem așa, se încadrează într-o permisivitate de asta așa, care să mențină partea de naturalețe și în același timp să fie și sigur pentru sănătate? Măi, Alice, nu știu dacă e ok întrebarea asta, pentru că eu în primul rând aș vrea să fiu sinceră și să spun că mă încadrez în tiparul acela cizmarul fără cizme și în care până să ajung eu la acele intervenții cred că ar trebui să învăț să mă prioritizez și eu, pentru că sunt așa genul de persoană care dau tot pentru toată lumea. Dacă îmi vine vorba de mine, stai că nu am timp, asta e o scuză ieftină și la fel nu mai accept nici la cliente când zic nu mă prioritizez. Dar sunt foarte prinsă și dedicată acolo să fac treaba bună, încât uit să mă mai ocup de mine. Deci până să ajung la acele intervenții, cred că trebuie să-mi creez eu așa, să învăț eu un pic să mă prioritizez și eu din punctul ăsta de vedere, să-mi creez și eu timpul meu. Bun, deci asta poate să fie un prim sfat pentru cei care ne ascultă. Dragilor, nu săriți direct la intervenții să vă puneți, să vă scoateți, ci încercați să... Și dacă vezi că nu funcționează, somn, alimentație, nu? Ce spui tu? Vă prioritizați starea interioară. Dar am cazuri concrete în care chiar au fost disciplinate și în care le-am explicat, adică știi cum e? Ele în momentul în care vin la mine, eu nu le prezint acum și nu creez iluzii de șarte. Să zic, ok, în momentul în care ai venit, te întinerezi cu 10 ani.
Dar dacă ea, într-adevăr, se ține de o rutină și de un program și acasă și la cabinet, cu siguranță rezultatele vor veni. Ce e, într-adevăr, trăim într-o eră a vitezei în care noi nu mai avem răbdare să stăm, să zicem, ok, trebuie să fac și eu acasă un anumit program, trebuie să vin și la tine, dar nu există ceva repede, nu știu, un tratament, ceva care să se întâmple repede. Și aici depinde de fiecare. Dacă nu ai acea răbdare și vrei repede pe loc, atunci clar se duc în direcția aceasta. Dacă într-adevăr vor și se intră în acest program și în care exact cum ai spus, e foarte important, sunt foarte importante hidratarea, alimentația, somnul, calitatea somnului. Acestea toate, eu nici nu pun presiune pe clientă să zic, ok, în momentul în care pleacă acasă să plece cu o sacoșă de produse, să facă acasă o grămadă de proceduri și atunci e foarte mult pentru ea și cu siguranță abandonează. Și atunci îi spun, sunt lucrurile de bun simț, adică ok, e foarte important calitatea somnului, pentru că sunt persoane care spun, da, dorm foarte mult, da, degeaba dorm dacă dormi de la 4, te culci la 4-3 dimineața și dormi până la 12, ăla nu este un somn de calitate. Sau, dar beau lichide, dar beau multe sucuri, cafele, iar nu e, deci trebuie să se înțeleagă clar că dacă îndeplinești acestea, alimentație, un somn de calitate, parte de hidratare, dacă reușești un pic așa și la psihic să mai lași așa puțin grijile, stresul, să poți să ți-l gestionezi și să folosești un produs de bun simț, adică, ok, nu 100 de creme le folosești dimineața până și seara, recomand întotdeauna, adică sunt persoane care zic că nu, sub nicio formă nu îmi da foarte multe produse, că nu am timp să le folosesc, sau invers, sunt care cumpără multe produse și nu le folosesc. Și am zis, gestul bate produsul. Adică degeaba tu ai 100 de creme dacă tu nu le folosești. E suficient să ai o cremă, că ți-o cumperi din comerț, că ți-o cumperi profesional, nu contează. Important e tu să ai rutină, să ai un program. Ai văzut că și atunci când te apuci de slăbit și mergi la sală, tu ai un program, adică nu te aștepți să se întâmple totul după o singură ședință. Deci e foarte important ca ea să se disciplineze și sunt lucruri de bun simț și nimic exagerat. Da, chiar te rog, nu știu, așa, hai să o luăm, nu știu, practic. Ce înseamnă o rutină corectă de îngrijire a pielii? Nu știu, dă-ne câteva exemple dimineață, seară, pe lângă ceea ce ai menționat deja, câteva sfaturi practice, că e foarte util așa. Cred că de bun simț, cred că toate trebuie să avem un demachiant, un cleanser. Da, indiferent că obișnuiești să te machiezi sau nu, trebuie să faci o curățare, asta o faci dimineața, seara. Știu că e destul de controversată povestea aceasta cu SPF-ul. Sunt persoane care sunt pro-SPF, altele nu. Eu sunt de baricada pro. Pentru că asta este. Ai văzut efectele radiațiilor pe ten. Și te mai gândești, ok, că poate sunt persoane care spun, da, soarele, avem nevoie de vitamina D. Ok, gândește-te. Stai, domnule, mai e, nu? Exact. Adică să fim serioși, cum poate pe vremuri ne permiteam să rupem mărul ăla din pom și să-l mănânci și acum nu-ți mai permiți că trebuie să-l spele, așa este și cu soarele, nu mai e ce a fost cândva. Și plus că este și o barieră protectoare, că trăim într-un oraș poluant și foarte mulți factori externi și atunci acest SPF este și o barieră protectoare. Nu, dacă idealul ar fi, în rutina unei femei să aibă o cremă de zi, să aibă o cremă de noapte, să aibă o cremă de ochi, dacă li se pare prea mult și nu obișnuiesc să aibă această rutină, insist mai mult să folosească o cremă de noapte. De ce noapte? De ce cremele de noapte sunt mai puternic concentrate? Pentru că seara, noaptea, noi, în momentul în care ne odihnim, tot ce înseamnă celulele noastre se regenerează. Atunci scade cortisolul și tenul nostru primește mult mai bine ingredienții activi. Și atunci prefer mai degrabă o cremă de noapte să o folosească decât pe cea de zi, dacă, Doamne ajută, vrea și pe cea de zi, e binevenită. Dacă nu, măcar cea de noapte, pentru că atunci, într-adevăr, primește corpul ceea ce trebuie și tot ce înseamnă se regenerează structura celulară mult mai bine. Și dacă ar fi vorba de un tratament facial, cât de des sau
nu știu, care ar fi de fapt minima vizită într-un cabinet, nu știu. E relativ aici, pentru că depinde de la client la client. Sunt cliente care dacă obișnuiesc și au grijă de ele acasă și au o rutină acasă și se vede că este un ten care într-adevăr se vede că este un ten îngrijit, atunci nu ai de ce să o chem foarte des, decât să întrețină ceea ce ea are deja. Dacă este o persoană care n-a mai fost de nu știu cât timp sau n-a fost niciodată într-un cabinet cosmetic, evident că e nevoie să fie un program mai strict, cu ședințe mai apropiate una de cealaltă și să putem să ajutăm tenul să-l reechilibrăm. Deci e de la caz la caz. Niciodată nu spun că mă mai întreabă și pe mine clientele când intră pe dată la cât timp să vin. De cele mai multe ori prefer să fac un tratament, un basic, să văd exact cum se prezintă el și la finalul tratamentului abia atunci pun și diagnosticul și spun normal. Ce fel de ten consider că are și ce recomandări să-i fac, la cât timp să vină. Pentru că aici e în funcție de fiecare. Bun, mulțumim foarte mult. Exact de pașii ăștia aveam nevoie, pentru că unele femei fac prea mult, altele prea puțin, altele fac ce văd la alte persoane fără să știe ce li se potrivește și așa cum ai spus și tu, simplitatea corectă valorează mai mult decât o rutină complicată, făcută așa, fără înțelegere și odată da, 10 zile ba. Mulțumim, dragii noastre ascultătoare, ne-a adresat următoarea întrebare și se leagă exact de ce spuneam noi mai devreme. Spune așa: suntem influențați de faima unor produse de cosmetică și te întreabă pe tine, Ramona, prețul unui produs pune o etichetă despre calitatea sa? Da. Aș spune că da. Și aici mă refer la produsele profesionale cu care lucrez în cabinet. Nu le exclud pe cele din comerț sau cele testate dermatologii pe care le găsim și în farmacii. Nu. Dacă este o clientă care sau este o femeie care se înțelege bine cum produci din comerț, e foarte ok. Dar de ce spun că acestea reflectă, adică prețul reflectă calitatea? Pentru că, să fim serioși, dacă cumpărăm o cremă care costă, nu știu, 20 de lei și ea se laudă că are de toate, ce concentrație poate să aibă acolo care într-adevăr să reflecte și acel preț? Adică e foarte importantă concentrația de ingredienți activi. Că sună frumos pe o cremă în care, zicem, conține colagen, elastin, acid hialuronic. Să fim serioși, cât la sută conține ingredienții aceia activi? Poate spre deloc chiar. Dar și o cremă la 2000 de lei, da, ca să nu mai zic că am văzut și mai scumpe. Adevărat. Uite, am un caz. De curând s-a întâmplat în cabinet să-mi intre o clientă și să-mi spună că ea caută un SPF bun și a tot încercat să-și cumpere produse din comerț. Și am zis, ok, hai să încerc și un produs profesional. La care mi-a spus, nu, sub nicio formă, că e foarte scump. Zic, ok, câte produse ți-ai luat tu din comerț? Da. Și a zis foarte multe și nu sunt mulțumită. Și dacă stai să te gândești prețul, este cam cât ar face un produs. Pe toate. Dar noi, vezi tu, nu înțelegeam vorba asta când spuneam că suntem prea sărași ca să ne cumpărăm lucruri ieftine. Dar cam așa este, pentru că tu, de fapt, tot acolo ajungi. Și ai zis, da, ești mulțumită? Nu, că tot testezi. Păi da, dar tu dai bani pe ele. Adică, și una este când îți cumperi tu, că ai văzut pe raft, și alta e când te duci la un profesionist și știi exact țintit ce să-ți recomande. Asta vreau să te întreb. Cum ar trebui, de fapt, să alegem aceste produse potrivite pentru tenul nostru? Te duci la un specialist. Ok, deci primul pas este să mergi vin la tine la cabinet, în reclamă. Exact. Și tu, practic, în urma tratamentelor, tu poți să-i spui, pentru că am văzut că poți pe frunte, pe nas, pe bărbie, să ai un anumit tip de ten și în rest să fie foarte uscat, de exemplu. Dacă Obișnuiesc, tocmai ca să nu simtă că dă un ban și poate nu este mulțumit, eu obișnuiesc să dau niște mostre în primă fază, să se familiarizeze puțin cu ele, să vadă cum se înțelege și dacă îi place, și de cele mai multe ori revin și își cumpără produsul, tocmai ca să nu simtă că îi se bagă mâna în buzunar și că stă cu un produs după aia pe raft degeaba. Mai am aici o întrebare care, uite, acum mi-a venit așa, tu știi că am avut și eu această perioadă, mă rog, poate trecem toate prin asta, în care am trecut doar pe produse naturale, doar pe produse din plante, doar pe uleiuri, doar, până așa, după 40 de ani, parcă sunt bune și alea, dar aș mai avea ceva nevoie în plus. Spune-mi un pic despre chestia asta, care este punctul tău de vedere? Păi,
sunt ok produsele acestea naturale, bio-eco pentru persoanele care, nu știu, suferă de alergii, care sunt foarte sensibile și nu suportă nimic, parte chimicală, să zicem, sau parfum, și atunci recurg la aceste produse bio, ok. Dar, ce să zic eu, când vorbim iar de adolescenți, da, why not? De ce să nu folosim acele produse? Că sunt foarte soft. Dar când deja la noi producția de colagen, de elastină începe să scadă, când deja ridul este instalat, când deja, exact cum ai spus și tu, da, îți place, dar parcă simți nevoia de un pic de mai mult, de o concentrație mai mare. Un sprijin, un ajutor un ajutor, da. Practic, aceste produse naturale, fiind naturale, sunt mai soft, așa cum ai spus, adică efectul lor nu poate să fie unul destul de puternic, pentru că nu e potențat și de aspecte chimice. Ne-a mai scris și Robert, îți mulțumesc foarte mult, Robert, pentru loialitatea ta de fiecare duminică. Am notat aici întrebarea ta. Mi se pare că este un pic în afara temei pe care am adresat-o astăzi, dar aș vrea cumva să aduc întrebarea ta, să o încadrez în conversația mea cu Ramona și aș putea să o răsucesc un pic aici. Robert ne spunea că el vrea să trăiască autentic și că are această dorință de libertate, dar intră în contradicție câteodată cu comentariile celor mai în vârstă. Și acum aș vrea cumva să aduc acest subiect în discuția noastră, că și noi avem două pupezi de acasă, cum le spunem noi două în privat. Bine că nu ne ascultă. Eba, cred că mă ascultă, da? Eba. Pupăza mea dragă, cu care vin în contradicție de multe ori. Bine, la noi discuțiile sunt constructive, dar avem și momente în care ea vine și îmi spune exact această replică cum a adresat-o și Robert astăzi: lasă-mă că nu mai e ca pe vremea ta, că acum uite așa și uite așa, și îmi dă lecții inclusiv în zona de îngrijire, chiar îmi dă niște sfaturi foarte utile. Chiar acum vreo 2 zile m-am dus la ea și i-am zis: fată, zi-mi și mie aici cum să dă blașul, că nu mai știu, mai pe sus, mai pe jos, mai că simt nevoia de o schimbare. Și mi-a dat ea niște explicații interesante. În aceste discuții cu acești copii ai noștri, cu tinerii de astăzi, cum să îi abordăm noi, să le putem da sfaturile pe care le considerăm noi că sunt utile? Dacă ni se cer. Dacă ni se cer, dacă nu așa. Nu ni se cer, nu e nu cazul. Dăm, nu? E bine să vezi de treaba ta și mergi mai departe. Deci nu, eu învăț, încă în continuare învăț, că am tendința, că simt așa uneori că mi-este herpes dacă nu zic, da, mă abțin pentru că uneori îmi zice, da, nu am nevoie să... Și dacă îmi cere, atunci da, pot să spun. Și iar mă întorc la începutul discuției, când ai zis, am trecut și eu pe acolo. Am trecut și eu, iar mama mea, mi-aduc și acum aminte, draga de ea, lucrează în același domeniu de ea, pe parte de coafor. Imaginează-ți cum să-i cer eu, că îi ceream îmi făceam părul, mi-l ardeam era obligatoriu să mă tund. Și totuși mă făcea, totuși îmi făcea toate aceste mofturi. Cu toate că ea îmi spunea, știi, e ok, că o să ți-l strici. Dar până nu experimentam eu, da, așa că, este. într-adevăr, dai sfatul, dar ele trebuie să experimenteze, trebuie să treacă pe acolo. Și eu sunt convinsă că o să scape de etapa asta. Sau cel puțin, nu știu, trag nădejde. Deci, Robert, ori scapi tu de bătrânii de prin jurul tău, ori mai ai puțin tică răbdare și spune-le, domnule, că aceste comentarii pe care ți le fac nu le-ai cerut. Da. Nu le-ai cerut. Nu e treaba lor. Tu vezi de dorința ta de libertate și trăiește autentic așa cum îți dorești. Bineînțeles, aici singura limită este ca ceea ce faci tu să nu dăuneze altcuiva. Atâta vreme cât există această parte de ecologie, nu văd de ce ar trebui tu să-ți trăiești viața după cum dictează alții. Spuneam mai devreme și... cumva mi-a plăcut că ai punctat asta, fiecare femeie este diferită, tenul este diferit și stilul ei de viață este diferit, plus că aici se adaugă vârsta, hormonii, stresul, alimentația, toate. Ai punctat această diagnosticare corectă a tipului de ten și personalizarea acestor îngrijiri. Dacă totuși am aflat că am un anumit tip de ten,
pot să merg după aceea pe orice produse care sunt încă în această încadrare sau este nevoie de o personalizare și mai, și mai specifică în cazul chipului, în cazul tenului, de exemplu? Adică am ten gras, subțire, ăsta sensibil, gras, uscat, da, bun. Ok. Da, scopul nostru, în momentul în care recomandăm anumite produse pentru un anumit tip de ten, este să aducem să-l le echilibrăm. În momentul în care l-am ajuns și l-am echilibrat, atunci putem clar să schimbăm, să diversificăm. Dar până nu echilibrăm tenul. De exemplu, uite, cum este vorba și aici e o întreagă rutină și e mult de lucru la un ten acneic. Un ten cu pustule acolo și cu pori dilatați, acolo e mai mult de lucru. Și asta în general se întâmplă la adolescenți, în care de cele mai multe ori se mai întâmplă să fim în colaborare și cu medicii dermatologi. Și acolo, într-adevăr, trebuie puțin un program mai strict, dar scopul nostru nu este să rămânem tot timpul în punctul zero. Adică, eu vin lunar, mi se recomandă același produs, eu fac curățarea. Nu, scopul meu este să ajung la un moment dat să echilibrez și după aceea putem să schimbăm și produsele în funcție de ce. E important să ținem cont și de acele limite de vârstă pe care le găsim de multe ori pe anumite etichete ale unor creme. Nu știu, am văzut asta, cel puțin pe rafturile magazinelor sunt menționate. Cremă pentru 60 plus, 30 plus 45. Da, pentru că asta ce face este concentrația de ingredienți activi. Cu cât concentrația este mai mare, cu atât evident este recomandat pentru o vârstă mai înaintată. Cu cât concentrația este mai mică, cu atât putem să ne ducem până la... Și dacă iau ceva cu o concentrație mai mare, strică, adică dăunează? Depinde. Uneori se întâmplă să dăuneze, alteori nu. Dar e pe testate, încercarea ca să zic așa, încercare. Noastră. Da. O ultimă întrebare, pentru că timpul se scurge foarte repede. În afară de aceste produse, e important și energia, blândețea cu care noi ne atingem pielea. Da. Că vreau să ne spui mai multe lucruri aici, pentru că eu am văzut și femei care se dau așa cu cremă în viteză și cred că au rezolvat, dar și pe tine, când te văd la cabinet. Deci, dragilor, trebuie să mergeți la Ramona. La ea, cred că, eu nu știu dacă am stat mai puțin de 2 ore vreodată la o ședință. Și nu doar despre tratament vorbesc, ci exact acest context, un ritual, o relaxare și un răsfăț, dar pe care e important să-l reproducem și acasă. Evident. Păi, știi cum e? Îmi vine să-ți spun, atunci când mănânci repede, cum se asimilează alimentația aceea? Și alta e de ce ni se recomandă tot timpul mâncați încet, mestecați de multe ori, ca să, într-adevăr, să se digere cum trebuie alimentația și să fie tot ok. Exact asta se întâmplă și cu aplicarea produselor. Chiar am avut de curând o cursantă care a venit să învețe acest masaj facial copido și a zis, adică să dureze o oră și ceva. Eu un masaj facial îl fac în maxim 20 de minute, adică repede, în timpul tratamentului. Deci, păi cum să scoți timpul ăsta? Și într-adevăr, după finalizarea cursului a zis, wow, da, într-adevăr te poate duce, pentru că e foarte important. De ce e important și în masajul pe care îl fac să fie totul într-un proces lent, să simt energia, să simt exact nevoile pielii? Pentru că dacă o clientă intră în cabinet și ea vine după o zi grea de muncă, în trafic, aglomerat, a fost stresată și mai vin și eu și încep acum să o iau la palme și să-i aplic o cremă foarte rapid, nici crema aia nu-și face treaba, nici ea n-a reușit să se relaxeze și atunci rezultatul n-are cum să fie unul bun. Pe când eu ce vreau să punctez? Eu vreau să-i scad foarte mult cortizolul, ca eu după aia să lucrez resursele ei proprii. Și de-aia ele, după ce se termină toată terapia, se văd într-un mare fel și zice, wow, asta sunt eu? Da, așa ar trebui să fii tu. Pentru că, de fapt, este tot timpul noi, vezi, agitați, pe repede înainte, totul se întâmplă așa în viteză, stresați, îngrijorați, cu multe gânduri, le vezi de multe ori, se așează pe pat și stau pe telefon. E un must la mine în momentul în care ai intrat, telefonul, ok, dacă e o urgență, ține lângă tine, dacă nu, o oră, 2 ore, nu se sfârșește lumea și
acordă-ți timpul pentru tine. Deci e foarte important să fii blândă cu tine. Și atunci ați văzut, când faci duș, de multe ori îmi spun, păi nu mai apuc să mă dau cu cremă, că îmi fac repede duș și m-am băgat la somn. Sau, ok, aplic repede crema. Nu, dă importanță, iubește-ți fiecare părticică a corpului, că și el te poartă pe tine în fiecare zi, mâinile, fața, picioarele, au grijă de tine. Tu de ce să n-ai grijă de ei? De ce fugi de tine? Că de fapt parcă am sentimentul că parcă fugim așa de noi. Da. De ce să stăm cu noi? Aceasta este cumva, din punctul meu de vedere, și mă bucur că ai confirmat aceasta, adevărata îngrijire este atunci când femeia nu se mai tratează ca pe un proiect de reparat, ci ca pe o ființă demnă de tandrețe. Și eu fac acest exercițiu, îmi place și la duș și după aceea să mă cremuiesc și pun acolo în palmele mele toată iubirea și candoarea și blândețea, pentru că întâi vreau să mi le ofer eu, așa cum am început emisiunea, practic așa o și finalizăm. Întâi mi le ofer eu, îi mulțumesc corpului meu pentru că mă poartă prin viață, așa cum ai spus și tu, și îi ofer și eu acest răgaz de liniște și de recunoștință și de iubire. Am ajuns la final, draga mea. Îți mulțumesc foarte mult pentru prezență și pentru tot ceea ce ai împărtășit cu noi astăzi. Sper să fi fost de folos. Cu siguranță, și pentru tot ce faci pentru noi, doamnele, și pentru oamenii care pășesc în cabinetul tău. Și dacă nu suntem noi bine, se da. prăpădește totul. Cum e în casă? Dacă femeia nu e bine, nu e nimeni bine în casă. Așa că noi trebuie să avem grijă, femeia să plece plină de iubire, să aibă o energie bună ca să dea mai departe. Așa, happy wife, happy life. Exact. Dacă ar fi să trag niște concluzii, ar suna cam așa. Prima concluzie ar fi că frumusețea nu începe în oglindă, ci în relația pe care o avem cu noi înșine. Cum ai spus și tu, în felul în care ne privim, ne vorbim, în felul în care ne tratăm, pentru că o femeie care se privește cu blândețe și respect transmite ceva ce niciun produs cosmetic și nicio intervenție nu poate să o creeze artificial, acea frumusețe vie și autentică. A doua idee importantă pe care o extrag din ce ne-ai povestit tu este că îngrijirea nu înseamnă perfecțiune. Înseamnă atenție, înseamnă conștiență. Nu avem nevoie să arătăm ca niște imagini filtrate pentru a fi frumoase, avem nevoie să ne cunoaștem, să ne înțelegem și să alegem ceea ce ni se potrivește cu adevărat. Și poate cea mai frumoasă concluzie în această seară, nu doar ce facem pentru noi contează, ci energia din care facem ceea ce facem. Și cum a spus și Ramona, o cremă pusă pe grabă este doar un gest mecanic, dar o cremă aplicată cu atenție, cu blândețe, cu respect pentru propriul corp, poate deveni un ritual fain de întâlnire cu tine însăți. Așa că, dragele mele, cel mai important lucru este să nu vă mai priviți ca un proiect de reparat, ci ca pe o ființă care merită grijă, trandețe și respect exact așa cum este. Și pentru bărbații ascultători, vă mulțumesc, merită spus și acest lucru, pentru o femeie contează felul în care este privită și uneori, în compliment sincer, o privire plină de admirație și un cuvânt spus așa cu respect și cu recunoștință valorează mai mult decât orice standard de frumusețe. Și frumusețea nu înseamnă să devii altcineva, ci înseamnă să te locuiești pe tine însuți cu mai multă pace. Alice Andreea, alături de voi și în această seară în Safe Space, vă mulțumesc! La mulți ani, Urban FM, rămâneți alături de noi, susțineți-ne în continuare. Până data viitoare, în gând, vorbă și faptă, echilibru!